Salutare și bine v-am găsit la un nou video. Astăzi o să vă prezint incubatorul Cleo 5 și o să vă ofer câteva informații despre incubarea ouălor de găină. Să începem cu incubatorul. După cum puteți observa, este un incubator dublu, are capacitatea de 82 de ouă de găină, are dispozitiv dublu de întoarcere a ouălor, stânga-dreapta, la 45 de grade, are termometru pentru indicarea temperaturii din interior. Acum îl voi desface. Acesta este etajul suplimentar, prevăzut cu dispozitiv de întoarcere a ouălor. Stânga-dreapta, cum spuneam, la 45 de grade. Să scoatem etajul suplimentar. Aceasta este partea inferioară cu dispozitiv de întoarcere, stânga-dreapta la 45 de grade. Dacă folosiți aceste dispozitive de întoarcere, în primele 3 zile ouăle nu se întorc, după 3 zile întoarceți de 3 ori la stânga-dreapta la 45 de grade. Acum o să scoatem dispozitivul acesta de întoarcere a ouălor. Avem aici un grătar. Iar aici sunt două alveole pentru completare cu apă. La început dezinfectați folosind spirit sau un dezinfectant. Eu folosesc spirit. Lăsați să se usuce. Umpleți alveola A, care este aceasta dinspre carcasă, cu apă. Puneți grătarul. Dacă folosiți acele dispozitive de întoarcere, mai întâi umpleți partea aceasta inferioară, puneți etajul suplimentar, așezați ouăle în dispozitiv și puneți partea superioară. În primele 3 zile ouăle nu se întorc, după 3 zile ouăle se întorc de 3 ori pe zi stânga-dreapta, dacă folosiți aceste dispozitive. În ultimele 3 zile ouăle nu se întorc, se scot suporții aceștia, se lasă ouăle pe grilaj. Când puii ies, sunt lăsați în incubator până se usucă. Acum o să vă prezint varianta de incubare fără acele dispozitive de întoarcere, variantă care oferă cea mai bună rată de eclozare. După cum spuneam, dezinfectăm incubatorul, punem apă în prima alveolă. Pentru ca apa să nu se strice, putem pune o crenguță de busuioc. Punem grătarul. Când colectăm ouăle de la găini, le punem cu vârful în jos. Nu le spălăm, nu le ținem la frigider. Le marcăm pe o parte cu 1, pe o parte cu 0. Le așezăm pe grătar. Nu se pun ouă mai proaspete de 3 zile și mai vechi de o săptămână. Puteți pune ouă și până la 2 săptămâni, dar rata de eclozare scade. Cu cât oul este mai vechi, cu atât sunt șanse mai mici de a scoate pui. Acesta este un ovoscop. Cu el verificăm dacă ouăle sunt fertile. De asemenea, se vor mai face 2 verificări cu ovoscopul, o dată la 7 și o dată la 14 zile. La 7 zile vă dați seama cel mai bine dacă un ou are embrion. Se va vedea în acesta embrionul și niște veni. O să pun o poză în video și
o să vedeți exact cum arată. La 14 zile se va vedea un gol de aer și restul oului va fi plin. Nu veți vedea nimic. O să fac un video separat în care vă arăt cum se procedează. În general, trebuie să aveți un cocoș la 10 găini, ca să fiți sigur că ouăle sunt fertile. Deci am așezat ouăle pe grilaj, punem capacul, verificăm să fie etanș, băgăm incubatorul în priză, acesta a pornit. Temperatura de incubare trebuie să ajungă undeva la 38,1 grade. În primele 3 zile ouăle nu se întorc. După 3 zile deschidem capacul. Verificăm în fiecare zi ca apa în alveolă să nu scadă, completăm. Eu folosesc o seringă mai mare. Și întoarcem ouăle de 2 ori pe zi, de preferat dimineața și seara, la 180 de grade. Este foarte important să verificați alveola să aibă în permanență apă. Punem capacul, verificăm să fie etanș. În ultimele 3 zile ouăle nu se mai întorc. Deschideți capacul. Completați cu apă și alveola din centru. Pentru o mai bună rată de eclozare, atunci când puii ciocnesc oul, puteți să folosiți oțet. Cu o seringă puneți 1 ml în fiecare alveol, o singură dată. Acest lucru va înnoia coaja oului și puii vor ieși mai ușor. De asemenea, mai puteți face un lucru. Fierbeți apă, o răciți la 38 de grade și cu un pulverizator din acesta stropiți de 3 ori pe zi. Cam așa, de la o distanță cât un puf. Un puf de 3 ori pe zi. Când puii ies, sunt lăsați în incubator până să usucă. De preferat ar fi să aveți un bec de căldură pentru pui și să-i scoateți pentru a nu strica celelalte ouă. O să pun în video un tabel pentru incubare. De asemenea, ouăle vor trebui să fie răcite în fiecare zi. Primele 3 zile nu se răcesc. După aceea începeți cu 5 minute până la 20 de minute în ultimele 6 zile. Cam acesta a fost videoul de astăzi. Dacă v-a plăcut, dați un like, abonați-vă la canal și lăsați un comentariu dacă ați încercat această variantă. Vă mulțumesc pentru vizionare. O zi bună!